Suntem în Spania în anul 1775, în pitorescul oraș Sevilla. Toată lumea îl cunoaște pe barierul ce cu sfatul și cu... E dimineață. Orașul se deșteaptă. În vila locuită de doctorul Bartolo și Rosina, pupila lui, obloanele sunt închise. Pe stradă, în fața vilei, Figaro, bărbier vestit și trubadur în ore libere, compune scriind pe genunchi textul unei romanțe și o încearcă apoi acompaniindu-se cu chitară. Mișcările lui sunt urmărite de contele Almaviva, care, deghizat în abate, stă deoparte și îl ascultă. Da, cam așa. Da. Eu, Figaro, sunt bărbierul ce liscusit. La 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 la. Toată Sevilla mă știe, sunt renumit. La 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 la. Lumea mă iubește și mă prețuiește, că sunt cel mai vesel dintre barbierii. De mâna întâi, de mâna întâi. Nu cred că mă înșel, ăsta e hoțămanul de Figaro. Chiar el, monseniore! Mai încet, banditul. Dar de ce nu m-am înșelat? Domnia voastră sunteți. V-am recunoscut adineauri după distinția și ținuta dumneavoastră nobilă și acum după felul amabil cu care m-ați cinstit întotdeauna. Te mi-ai îngrășat, ești mai împlinit. Ce să fac, monseniore? Mizeria. Mititelu, ce cauți aici în Sevilla? După cât îmi amintesc, la Madrid parcă te-am recomandat să ți se dea o slujbă. Mi s-a și dat, monseniore. Nu tot da zor cu monseniore. Spune-mi Lindor. Nu vezi că m-am travestit? Nu vreau să fiu recunoscut. Atunci să plec? Dimpotrivă, rămâi. Aștept aici ceva și... Înțelegi tu, doi oameni care stau de vorbă atrag mai puțin atenție decât unul singur care se plimbă. Și? Cum de n-ai rămas în slujbă? Ministrul a ținut seama de recomandația excelenții voastre și m-a numit imediat ca ajutor la ospițerie. Unde? La spitalele armate? No, la hergheliile Andaluziei. Locul nu era rău, fiindcă știți, mai vindeam din leacurile de cai și pentru oameni. Ce? Ești nebun? Puteai să-i omori. Ce era să fac, altele n-aveam. Totuși mi s-a întâmplat ca unii să mai scape. Și de ce ai lăsat slujba asta? Eu am lăsat-o, ea m-a lăsat. Am fost săpat pe lângă cei mari. Invidia turbată, hidoasă și crispată. Iar ai luat-o cu versurile. Te-am văzut și adinaori că scriai ceva pe genunchi. Vedeți, excelență, din asta mi s-a tras. Când i s-a raportat ministrului că știu să fac cuplete și madrigale pe care le recită pe urmă toată lumea, în fine că sunt publicat cu toate că încă n-am murit, m-au dat pur și simplu afară spunând că scrisul nu se prea potrivește cu o meserie serioasă. Și n-ai protestat? Am fost mulțumit că am scăpat numai cu atât, fiindcă întotdeauna am socotit că un nobil ne face un mare bine dacă nu ne face rău. Nu se poate, trebuie să mai fi făcut tu și altceva. Lasă că te știu eu încă de pe când te aveam în servici. Leneș erai. Stricat, ce să mai vorbim? Față de calitățile ce se cer unei slugi, cunoaște excelența voastră mulți stăpâni demni să fie servitori? Da, nu e rău. Și te-ai stabilit aici? Nu chiar de la început, mai întâi... Stai puțin. Mi s-a părut că la fereastra de peste drum e cineva. Nu e nimeni. Și? Spune mai departe, te ascult. Întors la Madrid, am vrut să-mi încerc iar talentele literare și mi-am spus că teatru e terenul cel mai indicat. Nici azi nu înțeleg de ce n-am avut succesul pe care îl meritam. Mă îngrijisem din timp să umplu stalurile cu o clacă, de-ți era mai mare dragul. Oameni unul și unul și toți cu niște palme cât toate zilele. Să dărâme teatru cu aplauzile lor și mai multe nu. Mă aranjasem și cu cafeneaua să-mi fie favorabilă. Da, confrații invidioși m-au fluierat. Dacă aș putea să pun mâna pe ei pe toți deodată, aș ști eu să mă răzbun. Ei pune să-ți asculte piesa până la sfârșit. Da, mai răzbunare ca asta. Da, nu mi-ai spus ce te-a făcut să părăsești Madridul și să vii încoace. Îngerul meu păzitor, excelență, fiindcă așa am avut fericirea să vă regăsesc aici. Văzând că la Madrid Republica Literelor era mai degrabă Republica Lupilor, mereu asmuțiți unii asupra altora, dezgustat de scris, copleșit de datorii și convins că produsul briciului e mai sigur decât deșartele onoruri ale condeiului, am părăsit Madridul și... lăudat de unii, clevetit de alții, corijându-mi norocul și consolându-mă în clipele mele grele, râzând de proști și înfruntând javrele,
făcând haz de propria mea mizerie și bătându-mi joc de tot cât își dădeau barba pe mâna mea, m-am aciuit în cele din urmă în Sevilla și sunt gata să servesc pe excelența voastră cu tot ce va binevoi să-mi poruncească. De unde ai luat tu filozofia asta așa glumeață? Din deprinderea cu rău. Caut să găsesc în orice prilej de râs, de teamă să nu-mi vie să plâng. Dar, monsignore, de ce vă tot uitați la fereastra de peste drum? Tăcere! Vrei să ne audă? Hai să ne ascundem. De ce? S-a deschis ușa balconului. Și? Uite, Bartolo și Rozina au ieșit în balcon. Vrei să ne vadă? Tot nu înțeleg. Să ne ascundem mai repede, altfel sunt pierdut. Nu pricep, Rozina, de ce ai ținut morțiș? Să deschidem obloanele și să ieșim pe balcon. Dar e o adevărată plăcere să respiri aer curat al dimineții. Și obloanele astea se deschid atât de rar. Dar ce hârtie ai în mână? Un cântec pe care mi l-a dat ieri profesorul de canto. Cupletele din Precauțiune zadarnică. Ce e aia, precauțiune zadar? O comedie. Aha, iar vă prostie de asta la modă. Aha, ce vremuri barbare trăim. Mereu înjur vremurile în care trăim. Dar cum să nu le jur când au adus cu ele numai negăbii? Libertatea de gândire, atracția universală, electricitatea, toleranța religioasă, vaccinul, chinina, enciclopedia și piesele astea de teatru. Da, cântecul meu mi-a căzut jos. Domnule Bartolo, te rog, fugi repede să nu-l ia vreun trecător. Ce dracu, frate, nu ești în stare să ții un lucru în mână fără să-l scapi? Poftim, acum să fiu nevoit să cobor scările, să le urc înapoi, să-mi iasă sufletul. Sunt aici, senora. Ia repede biletul și fugi până nu vine domn Bartolo. S-a coborât chiar acum. Rozina, unde ți-a căzut hârtia? Nu o văd nicăieri. Caut-o pe lângă zid. Trebuie să fie. Nu e. O fi luat-o cineva. Nu se poate. Nu era nimeni pe stradă. Nu se vede nimic. Vai de mine, cântecul meu. Eu stric că m-am luat după dumneata să deschid obloanele. Dar fii pe pace. Asta nu o să se mai întâmple. Să mai poftești aer curat. Senora, hai în casă. Au închis. Ia să vedem Figaro ce-i cu cântecul ăsta. O fi și vreun bilețel? Uite-l. Nu-ți spuneam eu? Și dobitocul care o întreba ce e aia precauțiune zadarnică. Stai să citim. Stăruința dumitale mă intrigă. Imediat ce tutorile mie o să plece de acasă, cântă pe aria pe care desigur că și dumneata o cunoști, ceva care să-mi destăinuiască numele, rangul și intențiile celui ce pare să se intereseze atâta de nefericita Rozina. Monsignore, acum am înțeles în fine de ce v-ați deghizat. Da, dacă nu ții gura... Eu ce interes am să nu mi-o țin dimpotrivă? Ei bine, atunci să spun totul. O întâmplare mi-a scos în care acum 6 luni la Muzeul Prado o femeie de o rară frumusețe. Ce să ți-o mai descriu? Ai văzut-o. Am pus o caută în tot Madridul, dar degeaba. Dispăruse fără urmă. Abia acum câteva zile am aflat că o cheamă Rozina, că e nobilă, orfană și măritată cu un doctor bătrân de aici, de Sevilla, un anume Bartolo. Da, de frumoasă e frumoasă. Dar cine v-a spus că e nevasta, doctor? Toată lumea. Asta e o invenție a bătrânului, Ce? ca să îndepărteze curtezanii. Deocamdată nu e decât tutorele ei, dar de mâine, poimâine, s-ar putea să se și căsătorească. Nu, asta nu o să se întâmple niciodată. Eram hotărât să fac orice. Dar din moment ce nu e măritată, nu mai pierd nicio secundă. Trebuie să-i câștig dragostea și să o smulg din lanțurile pe care îi le pregătește tutorele. Îl cunoști? Ca pe mama. Ce fel de om e? Un crai tomnatic și antipatic, viclean, tiran, ras, gras și retras. Toată ziua pândește, răscolește, bombănește, geme și se teme. Am înțeles. Caracterul? Brutal și avar, îndrăgostit până peste cap și gelos până la nebunie de pupila lui, care îl urăște de moarte. Va să zic că șansele lui să placă sunt? Nule. Perfect. Cu cinstea cum stă? Atât cât să n-ajungă la spânzurătoare. Cu atât mai bine. Prin urmare îmi cuceresc fericirea, pedepsind totodată și un nemernic. Asta e culmea moralei. Cu o singură lovitură să realizezi și satisfacția obștească și fericirea personală. Spuneai că de frica adoratorilor Rozinei, doctorul ține fata închisă cu ușa încuiată? Dacă ar putea, ar și ferecau. Ei, drăcie, asta mă cam încurcă. Tu poți să intri? Ca la mine acasă. Primul sunt chiriașul lui, fără să-i plătesc însă niciun ban. Nu mai spune. Da, nu-i vorbă. Drept recunoștință îi promit în fiecare an că îi dau 10 galbeni, dar rămâne cu promisiunea. Mă rog, îi dai, nu-i dai, ești tot chiriaș. Sigur, și afară de asta mai sunt bărbierul, chirurgul și spițerul casei.
Figaro, prietene, vino să te îmbrățișez. Ești salvatorul meu. Uite, domnule, cum nevoia micșorează distanța dintre oameni. Figaro, dacă am scăpat măcar 12 ore de servitorii care o păzesc. La asta mă gândeam și eu. N-aș putea găsi prin șpițerie nici caiva prafuri nevinovate. Ce, ești nebun? Nu, că nu le fac nimic rău. Ei tot vin la mine pe rând, când unul, când altul, după leacuri. Așa i-aș vindeca pe toți odată. Sau stați, am altă idee. Ce? Ați aflat că trebuie să vină în oraș regimentul infantelui? Da, colonelul mi-e prieten bun. Perfect. Vă prezentați în casa doctorului în uniformă de cavalerist și cu ordin de încartiruire. Restul mă privește pe mine. Dar n-ar strica să vă arătați cam ca după chef. De ce? Pentru că în felul acesta puteți să luați mai repede. Numai să faceți bine pe beatul. Las pe mine. Am să-i spun așa. Ei, ascultă, prietene. Aici are doctorul Bartolo. Nu era. Dar trebuie să vă clătinați mai tare pe picioare. Da, taci. Se deschide peste drum ușa de la intrare. Uite că iese doctorul Bartolo. Să ne ascundem până trece. Stai liniștită, Rozina. Mă întorc imediat. Și vezi să nu mai deschizi fereastra. Habar n-are ea că mâine facem nunta. Și Bazil ăsta care nu mai vine. E ce l-o fi împiedicat. Trebuia să-mi spui ce a aranjat cu notarul și cu actul de căsătorie. Ia să mă repet, să văd ce e cu el. Auzi, ați auzit Ramoritul cum vorbește singur? Da. Tu l-ai auzit ce spunea? Că mâine se însoară cu Rozina și habar n-are. E spune, cine e Bazil ăsta amestecat în căsătoria doctorului? Un prăpădit, un coate goale. Pentru bani face orice. N-aveți nicio grijă, pe ăsta l-aranjăm noi într-o secundă. Da. Se mișcă ceva în dosul perdelei. Uitați-vă. Adică nu vă uitați. De ce să nu mă uit? Păi nu v-a scris ea în bilet ce trebuie să faceți? Cântă ceva care să-mi destăinuiască numele, rangul și intențiile. Așa e, da. Și pentru că văd că am început să o interesez, deși nu știe cine sunt, e mai bine să rămân la numele de Lindor. Farmecul cuceririi are să fie cu atât mai mare. Cum să cânt? Habar n-am să fac versuri. Spuneți, monseniore, orice vă trece prin cap. Inima care iubește nu cere să fii poet perfect. Luați chitara mea. Ce să fac cu ea? Nu știu nici măcar să zdrângănesc. Se poate. Există vreun lucru pe care un om de rangul dumneavoastră să nu știe să-l facă? Dați așa, cu dosul palmei peste strune. În orașul ăsta un trubadur care nu cântă cu chitara se trădează numai decât că nu e sevilian. Hai, monseniore, curaj, monseniore. Da, ai dreptate, curaj. Trebuie mult curaj. Mă numesc Lindor, oare pot spera scumpul meu odor la iubirea ta? N-am nume vestit, prea umil trăiesc, însă eu am îndrăznit mult să te iubesc. Bravo, monseniore, foarte bine. Țineți-o așa, țineți-o așa. Bine, bine. Da? Am două comori, ce ți le voi da? Inima-n fiori și iubirea mea. Ăsta ce să mai spun, m-a făcut praf. N-am nume vestit, prea umil trăiesc, însă eu am îndrăznit mult să te Cât sunt eu de Figaro să fiu al dracului dacă făceam un catren mai bun. Mers, da? Da. Crezi că m-o fi auzit? Da, tu crezi că m-o fi auzit?
Ăsta e răspunsul la întrebare. Ce voce, Figaro! Să știți că aș început să mă iubească. N-ați văzut cum îi tremura vocea? Și ai auzit ce spunea? Da. Totul îmi vorbește în preajma mea de Lindor. Vedeți? Ce crezi, Figaro? O să fie vreodată soția mea? Eu acum nu mai cred, acum sunt sigur. Da? Sunt hotărât. Atunci sunt și eu al rozinii mele până la moarte. Foarte frumos, monsenior, dar nu e nevoie să strigați. Ea tot nu vă aude. Fereastra s-a închis. Domnule Figaro, n-am decât o dorință. Rozina să fie soția mea. Și dacă mă ajuți, fără să-i dezvălui numele meu, atunci mă știi cât sunt de dar. Monsenior. Înțelegi? Monsenior, sunt omul dumneavoastră. Acu, Figaro, băiete, arată ce poți. Norocul te așteaptă cu brațele deschise. Hai să plecăm, să nu dăm de bănuit. Plecați dumneavoastră mai întâi, monseniore. Eu mai am treabă pe aici. Dar ce vrei să faci? Am să intru în casă și cu o singură lovitură de baghetă am să adorm pasnicii, am să fac să se înfirii pe dragostea, Perfect. gelozia să rătăcească drumul și toate piedicile să cadă prin uneltirile intrigii. În timpul ăsta, dumneavoastră, duceți-vă repede la mine acasă, luați-vă uniforma, ordinul de încartiluire și umpleți-vă buzunarele cu aur, cât mai mult aur. Aur de ce? E cum de ce? Aurul face și desface toate, e nervul universal. Repede, nu timp de pierdut, eu fug. Bine, Asta e, nu fugi, zăpăcitule, nici nu mi-ai spus unde locuiești. Așa e, m-am mai urit rău de tot. Unde? Frizeria mea e la 2 pași de aici. Fiți atenți să nu vă încurcați. E zugrăvită în albastru. Afară atârnă 3 lighenașe. Pe firmă e un desen. Un ochi într-o palmă cu explicația. Stau la dispoziție cu sfatul și cu mâna. Și ca să fiți siguri că nu ne meriți în altă parte, băgați de seamă că de desubt scrie mare Figaro. În timp ce doctorul Bartolo era plecat la domn Bazil ca să urgenteze facerea actului de căsătorie pentru a doua zi, contele Almaviva, urmând sfatul lui Figaro, se pregătea să se transforme în militar, ca sub această deghizare să se poată încartirui în casa doctorului. Rozina, singură în camera ei, scrie o scrisoare lui Lindor. După ce a terminat-o și a pecetluit-o, rămâne pe gânduri, neștiind cum să facă să ajungă la iubitul ei. În acest moment apare pe neașteptate Figaro. Vai, domnule Figaro, ce bine îmi pare că te ved. Cum o duceți, seniora? Mă distruge plictiseala. Vă cred, numai pe proștii ingrașe. Da, parcă te-am văzut adineauri vorbind în stradă cu cineva. Da, o rudă de-a mea, un tânăr student, sărac lipit, dar un băiat cu multe calități. Și-l cheamă? Lindor. E păcat că n-a rămas la Madrid. Ar fi făcut o carieră strălucită. Din nenorocire însă are un cusur care îl împiedică foarte mult. Un cusur? Atât de grav? Da. Ești sigur? Da, nefericitul e îndrăgostit. Și asta numești dumneata cusur? Da, și încă foarte mare. Nu uitați că băiatul e sărac. Vai, ce vitregă e câteodată soarta. Și ți-a spus cumva de cine e îndrăgostit? Seniora, sunteți ultima care aș face o astfel de mărturisire. Te rog, domnule Figaro, spune-mi. Tinerul ăsta mă interesează mult, foarte mult. E o fată drăgălașă, plină de farmec, frumoasă, ceva încoace încolo, răpitoare. Talie zveltă, mlădioasă, piciorul fin, obraj trandafirii, mâini, o minune. Și ce gură, ce dinți, ce ochi! Și stă aici, în oraș? Da, chiar pe strada asta. Ce bine! Da? Pentru ruda dumitale. Da. Și care-i numele ei? Mai trebuie și nume? Te rog, domnule Figaro, spune-mi. Spune-mi repede dacă se întoarce acum doctorul, nu-l mai aflu niciodată. Dacă țineți cu tot din adinsul să-l știți, dacă mă forțați, Te rog. atunci am să vă spun. Cine e? E pupila tutorului dumneavoastră. Pupila cui? A doctorului Bartolo. Ai, domnule Figaro, nu vine să te cred. Sau nu cred. Da, seniora, pe dumneavoastră vă iubește și arde de dorința să vă spună chiar el. Domnule Figaro, mă fac să tremur toată. N-are niciun sens să tremurați. Când e cuiva frică de păcat, înseamnă că a și început să guste păcatul fricii. De altfel nici nu trebuie să vă temeți, fiindcă am avut grijă să vă scap de toți supraveghetorii. Dacă Lindor mă iubește într-adevăr, trebuie să mă dovedească rămânând cât se poate de cuminte. Vai, seniora, credeți dumneavoastră că dragostea și cumințenia pot face casă bună în aceeași inimă?
Tineretul de azi e nenorocit tocmai pentru că nu știe cum să iasă din această crudă dilemă. Ori dragoste fără cumințenie, ori cumințenie jinduind după dragoste. Cumințenie, fără dragoste. Sigur, numai dragostea fără cumințenie are un sens. Și eu, dacă aș fi femeie... Da, în definitiv, cum aș putea eu să interzic unui tânăr să mă stimeze? Și ruda mea, să știți, are pentru dumneavoastră o stimă nemărginită. Da, dacă face vreun gest necugetat, suntem pierduți amândoi, și el și eu. Ar fi bine să-i spuneți lucrul acesta în scris. Câteva rânduri pe hârtie sunt mult mai convingătoare. Uite cum se nimerește. Tocmai pregătise un bilețel. Da? Dar te rog să explici că el am scris numai din prietenie. Să nu-și închipuie cine știe ce. Cum o să-și închipuie, seniora? Sigur că din prietenie se vede cât de col. Da, mă gândesc, știi, că dacă are să întâmpine piedici să nu se descurajeze. Imposibil! Numai când îl aud cum vorbește și simt că mă încinge și pe mine dogoarea pasiunii lui. Doamne, aud pași. Trebuie să fie doctorul. Nu cumva să te găsească aici. Trece-te în salon unde e pianul și ascunde-te acolo. Dar voi să nu faci zgomot. N-aveți nicio grijă. Așa, acum că am rămas singur, să-mi reiau broderia, că vine tiranul. E ceva nemaipomenit blestematosă de Figaro. Un minut dacă lipsesc de acasă, gata, le găsesc toate ala-tala. Dar ce s-a întâmplat? Cine te-a înfuriat așa, domnule Bartolo? Figaro, n-auzi? Mi-am tors toată casa pe dos. Mi-am bolărit tot personalul. Pe amândoi valeți i-a scos din circulație. Lui Istețu i-a dat un narcotic și lui Tinerelu un praf de strălutat. Marcelini i-a pus ventuze la tâlpi. Până și catârul, o nenorocită de gloabă oarbă, i-a trântit niște cataplasme și unde crezi? Pe ochi! Își închipui că fiindcă îmi datorează 100 de scuzi pe chirie, că o să-mi prezinte o lotă cât mai mare de cheltuieli. Dar lasă, numai să poftească aici cu nota, îi arăt eu. Nu vezi? Vrei știi toată casa, nici țiperii de servitor. Poate să intre oricine ca pe Maidan. Cine să intre, domnule Bartolo? Afară de dumneata, mai poate pătrunde cineva aici? Mai bine fac exces de precauție decât să mă pomenesc mai știu eu cu ce nepoftit. Ai uitat că azi dimineață ți s-a șterpelit cântecul până m-am coborât să-l caut. Da, te sperii din toate nimicurile. L-a fi luat vântul sau vreun drumeț întâmplător. Află că nu există pe lumea asta nici vânt, nici drumeț întâmplător. Totdeauna e cineva anume care stă la pândă să strângă hârtiile pe care o femeie se preface că le scapă întâmplător. Se preface? Da, seniora, se preface, dar asta nu o să se mai întâmple pe viitor. Am să pun să se pecetuiască toate oblane. Atunci mai bine zidește-le. De la închisoare până la carceră nu e decât un pas. În ce privește ferestrele despre stradă, ideea nici n-ar fi rea. Sper că Figaro n-a fost și în camera asta. Și de el ce frică? De el ca de oricare altul. Parcă mai știi ce poate să-i treacă unei femei prin cap? Dacă ești sigur că e de ajuns ca cineva să fie bărbat, ca să ne și placă numai decât, atunci dumneata, de ce-mi displace atât de mult? Acum nu e vorba de mine. Răspunde-mi, te rog. L-ai văzut pe Figaro? Da, l-am văzut. A fost la mine și am stat de vorbă. V-am să spun chiar că l-am găsit foarte atrăgător. Asta e. Și acum n-ai decât să și crăp de necaz. Mă duc la mine în cameră. S-am furiat, dar o să-i treacă. Hei, Istețu! Tinerelu! Ah, bestiile astea de servitori. Veniți odată, luava dracu! Poftiți! Unde erai, măzănatecule, când a venit bărbierul aici? Eu? Da. Domnule, Cine știe cu ce sperdai vremea? Vreo pungășie, cu siguranță, și de-aia nu l-ai văzut. cum să nu-l văd? Că m-a și examinat și m-a găsit bolnav. Pe semne că avea dreptate. M-a apucaseră niște dureri în toate mădularele, numai Auzindu-l și nepricopsitul de Tinerelu unde e? Auzi, îndrăzneală să te doftoricească fără să fi prescris eu rețeta. Nu se poate, aici trebuie să fie o șălătănie la mijloc. Tinerelu! Tinerelu! E surd? Aici! Lasă strănutatul pe altă dată. Ce e cu tine? Te-ai ramolit de tot? Vă rog să nu mă rost nimic! Că mi-ai dat și mie cu trai! Hai, ieși să afară de aici!
ci că să te porți bine cu servitori. Niște jnapani toți. Uite în ce hal mi-a adus afurisitul ăla la Figaro. Și el își închipuie că în felul ăsta o să-mi plătească chiria fără să scoată un ban în buzunar. Ascultă-mă pe mine. Nu există insinuare oricât de perfidă, nu există infamie, nu există născocire pe care să nu o poți trece drept adevărată în fața credulilor dacă știi cum să o strecori. Și pentru asta avem aici în oraș oameni unul și unul. La început pornește o șoaptă, un murmur ușor. Murmurul crește, se întinde, răzbate pretutindeni. Piano pianissimo. Răul s-a făcut. Pe urmă încolțește, se târăște, își face drum, aleargă din gură în gură, tot mai repede, tot mai departe. Crescendo. Și deodată, fără să știi cum, vezi calomnia că se înalță, șuieră, se avântă, își ia zborul. Rinforzando. Te încolăcește, te târăște cu ea, bubuie și te pomenești cu un strigăt general, cu un cor universal de ură și o sândă. Fortissimo. Și atunci, cine dracu se mai încumetă să-i ție piept? Dar ce tot mândrugi aici, Basil? Ce legătură are calomnia asta dumitale cu situația mea? Cum ce legătură? Ceea ce se face peste tot ca să-ți înlături un dușman, trebuie să facem și noi. Să-l împiedicăm pe al dumitale să se apropie. Până se apropie el, m-am și cununat cu Rosina. Atunci nu mai trebuie să pierzi niciun minut. Foarte bine. Nu te-am însărcinat pe dumneata să te ocupi de toate amănuntele? Da, te-ai calicit când a fost vorba de cheltuieli. O căsătorie nepotrivită, o judecată strâmbă, o favoare care sare în ochi. Toate aceste dizonanțe pot fi armonizate numai prin acordul pe care îl dă aurul. Am înțeles. M-ai adus unde ai vrut. Poftim banii și să terminăm cu povestea asta. Așa mai zic și eu. Mâine totul e gata. Numai bagă de seamă să nu afle Rozina de pregătirile noastre. Nici o grijă. Am plecat. Nu e nevoie să mă conduci, doctore. Nu e nevoie, dar eu sunt precaut. Vreau să închid după dumneata ușa care dă în stradă. Rozina! M-ai strigat? Mă duc până jos să-l conduc pe domn Bazil. Respectele mele, senioara. Bună ziua, domn Bazil. Senora! Vai, domnule Figaro, cum am speriat. Dar ce, n-ai izbutit să pleci? Și n-am vrut. Și noroc că am rămas și am tras cu urechea. Așa am aflat că tutorele și profesorul de muzică, sigur că nu-i aude nimeni, au pus la cale căsătoria dumneavoastră pe mâine dimineață. Căsătoria mea? Da. Cu cine? Cum cu cine? Cu doctorul Bartolo, fidește. Doamne, Dumnezeule, dar ce mă fac eu? Nu vă temeți, lăsați pe mine. Îl satur eu de nuntă. Se întoarce, fugi, mă faci să mor de frică. Să n-aveți nicio grijă. Mă tot întreb, Rozina, ce a putut avea Figaro de vorbit cu dumneata? Foarte simplu, despre Marcelina. Starea ei, pe cât se pare, e destul de rea. Despre Marcelina? Nu cred. Sunt convins că ți-a adus o scrisoare. Da? Și de la cine, mă rog? Ei, de la cine? De la cineva căruia femeile nu-i spun niciodată numele. Poate că era chiar răspunsul la biletul scăpat pe fereastră. Are has că vrei să mă convingi și pe mine acum. Ia dă-mi, te rog, mâna. Mână? De ce? Ei, dă-mi-o. Dă-mi-o că nu ți-o mănânc. Poftim. Degetul e pătat de cereală. Ce vrei dovadă mai bună? Asta e dovadă? Mă faci să râd. M-am trecut la lumânare pe când lucram la Gherghef. Și să știi că e bine să moi imediat degetul în cerneală ca să-ți treacă. Așa? Bine. Atunci să vedem ce spune martorul al doilea. Uite, vezi? În caietul ăsta trebuie să fie 6 foi. Eu le număr în fiecare dimineață. Și azi le-am numărat. Ia să ne uităm încă o dată. 1, 2, 3. Aha! Poftim! A 6-a lipsește. Sigur că lipsește. Am făcut-o corect pentru bomboanele pe care le-am trimis fetiții lui Figaro. Fetiții lui Figaro? Dar, pana, de ce s-a înnegrit? Te pomenești că ai scris adresa fetiții? Nu. De pană m-am servit
ca să îndrept o floare pe vesta pe care ți-o brodez la Gherghef. Toate le explici, dar ca să te cred ar trebui să nu roșești când torni minciună după minciună. La asta, vezi, încă nu te pricepi. Roșesc de indignare, domnule, când văd cum tragi concluziile cele mai sfruntate din lucrurile cele mai nevinovate. Foarte bine, spui că sunt de drept, se poate. De azi înainte, de câte ori am să mai plec de acasă, am să întorc frumos cheia în broască de 2 ori, fiindcă ce e sigur, e sigur. Na, nu spun eu că la noi evraiște. Poftim, acum urcă scara un bețiv. Senora, te rog, treci dincolo. De ce? În cazuri de astea mai degrabă impune o femeie. Te rog, du-te, nu mi-e frică de el. Bine, mă duc, dar să știi că dacă face scandal, viu numai decât. Ce mai fi căutit și soldatul ăsta aici? Care din dumneavoastră amândouă, doamnele mele, se numește doctor Balordo? Nu Balordo, Bartolo. Balordo, Badorlo, puțin îmi pasă, tot aia. Pe mine atâta mă interesează să știu care din dumneavoastră amândouă. Ce amândouă? Ți-am mai spus odată că sunt singur. Eu sunt doctorul Bartolo. Cum am intrat, am și recunoscut, după semnalmente. Uite-l aici. Ia să văd. Nu că pot să ți le spun și pe din afară. Chip buhăit, chelie stearpă, ochi mici de fiară care înțeapă și o mutră slută de balau. Ai venit să mă insulți la mine în casă? Hai, cară-te! Cară-te, urât mai vorbești. Știi să citești, doctore Barbaro? Iar începi? Că și eu sunt cel puțin tot atât de doctor ca și dumneata. Cum așa? Nu sunt medicul cailor regimentului, dar am și fost trimis să stau în gazdă la un confrate. Ce îndrăzneală să compare un potcovar cu un medic. Doctore, nici vorbă nu-i să comparăm veterinarii cu Hipocrat și școala lui. În alta voastră artă medicală, cu multe mai de preț decât să spune, căci dacă nu răpune nicio bolă, pe bolnav mergi la sigur că răpune. Acum n-ai să preținzi pe el, că nu e destul de politicos ce ți-a spus. Neciopritule, să cunoaște că ești deprins să vorbești numai cu cai. Și de dracu mi-a trebuit pe cap pe țivanul ăsta? Am impresia că mă ataci. În definitiv, ce vrei de la mine? Ce poftești? Așa? Va să zic că te mai și răsoiești? Ce vreau? Ușor! Nu te înfuria. Ia cu binișorul, e un om care și-a pierdut mințile. Ai dreptate, senora. Chiar că și-a pierdut mințile. Dar noi doi, dumneata și cu mine, suntem de înțeles. Și apoi nici nu vreau să am de-a face în casa asta cu altcineva decât cu dumneata. Și cu ce pot să-ți fiu de folos, domnule soldat? Trebuie să dorm noaptea asta aici. Numai atât? Numai atât. Iată ce scrie în ordinul meu de cartieruire. Da. Să vedem. Să vedem. Doctorul Bartolo va primi, adăposti și culca... Și culca... Și culca... Pentru o singură noapte pe numitul Lindor, zis studentul. El e, Doamne! Ce mai ai de zis acum, doctore Barbaro? Simți o adevărată plăcere să schimolosești numele? Când îmi spui Barbalo, când Balordo, când... În fine, important e altceva. Sunt comunii nerușinate iubitare de plutonieri, că de când am fost la Madrid, sunt scutit de orice rechiziție și în cartieruie. S-a înțeles? Și acum te poftesc să dispartă aici. Gata! Oi fi dumneata scutit de cartieruire, dar de politeță nu cred că e scutit. Să dispar?
Întâi să-mi arăți ordinul de scutire. Nu știu să citesc, dar o să văd eu cum stă chestia. Nimic mai ușor. Hai. Un moment. Îl am în birou. Hai. Ți-l arăt numai decât. Repede. Frumoasa mea, Rozina. Dumneata ești lindă. Da, ia scrisoarea asta. Bagă de seama, a lăsat ușa deschisă. Scoate, Cu ochii Batista. pe noi și ne vede. Scoate, Batista, eu viu lângă dumneata. La scrisoare să cadă și dumneata o acoperi. Mai la distanță, domnule soldat. Îmi place să se uite cineva prea de aproape la soția mea. E soția dumitale? Eu te-am crezut bunicul, străbunicul sau chiar strămoșul ei. Trebuie să fie cel puțin 3 generații între dumneaei și dumneata. Fă bine și ascultă ce spune ordinul meu de scutire. Față de statornicele dovezi ce ne-au fost date de doctorul Bartolo. Nu mă interesează toată polologia asta. Așa? Vrei să chem servitorul să dea zvârle afară? Va să zic că război? Război să fie perfect! Asta e meseria mea! Vezi pistolul ăsta? Ia stăpâne, domnule, ce glume proaste sunt astea? Ți-e frică? Ți-e frică? Rozina, acum e momentul. Lasă Batista jos, ridică-o împreună cu scrisoarea. Nu te mișca, doctore! Pe urmă! Nu te mai juca, frate, cu pistolul. Te pomenești că se descarcă și mă și împuși. Și? Hai să... Așa, bravo, ia-o, s-a făcut. Pleci odată sau nu pleci? Bine, plec. Adio, doctore. Și fără supărare. Încă un cuvânt. Roagă moartea să nu mă ia prea curând. Niciodată n-am ținut la viață mai mult ca acum. Dacă aș avea eu atâta trecere pe lângă moarte... Cum să n-ai? Nu ești doctor. I-ai făcut atâtea servicii peste servicii, încât atâta lucru poate să facă și ea pentru dumneata. Și cu asta v-am salutat! Sosețiorii! Uf, bine că s-a dus. Trebuie să recunoști că tânărul soldat nu era lipsit nici de spirit, nici de educație. Găsești? În ce mă privește, sunt fericit că am scăpat de el. Trebuie să constat însă că nu ești deloc curioasă să citești împreună cu mine scrisoarea pe care ți-a dat-o. Ce scrisoare? Aia pe care s-a făcut că o ridică de jos, ca să o poți lua de sub Batista. Aia era scrisoarea vărului meu, îmi căzuse din buzunar. Cum îți căzuse din buzunar? Când am văzut foarte bine că a scos-o din buzunarul lui. Ei, ți s-a părut? Mă rog, ce te costă să o citim? Ca să fiu sinceră, nici nu știu unde am pus-o. Îți spun eu, în buzunarul șorțului. Da? Probabil din distracție. Probabil. Ia dă-o încoace. Iar ți s-a năzărit ceva? Dar dumneata ce motiv ai să nu mi-o arăți? Îți repet că e scrisoarea vărului meu, aceeași pe care chiar dumneata mi-a dat-o ieri, de altfel deschisă. Și pentru că veni vorba, află-te rog că libertatea pe care ți-o iei de-a-mi deschide scrisorile îmi displace cu desăvârșire. Nu înțeleg. Ce, eu îți deschid scrisorile dumitale? Nu. Atunci cu ce drept mi le deschizi pe ale mele? Dacă o faci din gelozie, mă insulți. Și dacă e din abuz de autoritate uzurpată, sunt și mai revoltată. Dar e nemaipomenit să-și permită cineva să deschidă scrisorile altora. Chiar ale proprii lui soții? Ei, chiar și atunci. Și afară de asta, eu nu sunt soție. Acum vrei să mă scoți pe mine vinovat, ca să uit de biletul pe care ți l-a trimis Sibovnicul. Dar tot am să-l văd. Poți să fii sigur. Ba, n-ai să-l vezi. Și dacă te apropii de mine, fug din casa asta și cer adăpost primului venit. Ca să-ți piară pofta asta, mă duc să încui ușa de la intrare. Doamne Sfinte, ce e de făcut? Da, stai, îl învăț eu minte. Pun în buzunar în locul biletului scrisoarea vărului. Așa. Acum sper că pot să văd. Și cu ce drept, mă rog? Cu dreptul recunoscut de toată lumea. Dreptul celui mai tare. Mai bine mor decât să ți-o dau. Cât sunt de nenorocită. Ce viață. Mă năbuși de furie. Oh, îmi vine rău. Mor. E poftim. Rozina. Aha, a leșinat. Se aduc puțin apă. Adică nu. Acum e momentul să citesc scrisoarea, până nu-și vine fire. Ce nebunie și pe om că vrea neapărat să afle tocmai un lucru pe care se teme să-l știe.
În fine, să vedem. Dragă Rozina, îți scriu. Aoleu, ce-am făcut? A avut dreptate. E scrisoarea vărului. Oh, gelozia dracului. Acum trebuie să o îmbunez. Noroc că nu știe că am citit scrisoarea. Fuga să aduc niște săruri. L-am păcălit. Dobitocul crede că-s leșinat. Să se satre de gelozie. Lasă, copila mea. Nu e nimic. Respirați încă. Mai. Stai să-ți dau puțină apă cu câteva picături de alcool. Bea. Ce s-a întâmplat cu mine? Nimic. Sabe puțină limonată. Nu iau nimic de la dumneata. Lasă-mă în pace. Rozina, ascultă-mă. Recunosc că am fost prea violent în privința scrisorii. Ce de scrisoare e vorba? Nu, domnule, felul dumitare de a-mi porunci, asta mă scoate din sărite. Uite, îți cad în genunchi. Sunt gata să repar tot rău pe care ți l-am făcut. Iartă-mă. Cer iertare, dar tot mai crezi că scrisoarea nu e de la vărul meu? De la el sau de la altul, mi-e indiferent. Vezi, așa, cu binele, faci din mine ce vrei. Poftim, citește-o. Uite, purtarea asta sinceră mi-alungă toate bănuielile, chiar dacă aș mai fi rămas cu vreuna. Acum te rog eu să citești. Se poate să-ți aduc asemenea injurie? Mă super dacă refuzi. Te rog să socotești acest refuz ca o dovadă a încrederii mele absolute și să nu mai vorbim de asta. Uite, mă duc acum să o văd pe Marcelina, căreia Figaro i-a pus, nu înțeleg de ce, ventuze la tălpi. Nu vrei să vii și dumneata? Ba da. Și pentru că ne-am împăcat, dă-mi, te rog, mâna, micuța mea. Poftim. Dacă ai vrea să mă iubești, nici nu știi ce fericit ai fi. Dacă ai putea să-mi placi, cum te-aș mai iubi? N-avea nicio grijă, o să-ți plac. Hai, mergem? Du-te că viu și eu numai decât. Bine. Bine că s-a dus. Lindor, iubitule, ia să citesc repede scrisoarea ta. Vai, ce rău am făcut că n-am deschis-o mai curând. Tu mă sfătuiești să o țiu cu tutorele numai într-o ceartă. Și ce ocazie minunată am avut. Dar ce-s eu de vină dacă nu sunt încă femeie de lume și nu știu să mint cum trebuie? Când am ridicat scrisoarea de sub batistă, am roșit toată până în vârful urechilor și m-a prins. Am să mă schimb, însă te asigur, pentru că doctorul ăsta, care nu știe să se poarte, izbutește până la urmă să facă și din cea mai naivă femeie vulpea cea mai șireată. Bartolo e disperat că a supărat-o pe Rozina, tocmai acum când ar fi trebuit să se poarte mai bine cu ea ca să o convingă să-l accepte ca soț. În acest timp, contele Almaviva, împreună cu Figaro, își urmează planul lor de a împiedica această căsătorie. Și de aceea Almaviva, travestit de asta dată în student, se prezintă lui Bartolo acasă, care nu-l recunoaște. Cine ești dumneata și ce dorești? Sunt Alonso, elevul lui Don Bazil, care m-a trimis să-i țiu locul, fiindcă o indispoziție subită îl silește să stea în pat. Cum? E bolnav? Da. Tocmai acum? Atunci trebuie să fie ceva foarte grav. Să mergem împreună la el să văd și eu ce are. Nu e chiar atât de rău. Nu stă în pat, numai că nu iese din casă, așa că... N-are a face, să plecăm imediat. Trebuie să vă mai spun ceva. Am primit însărcinarea să vă comunic un lucru foarte grav. Nu fi vreo pungaș? Nu ne aude nimeni aici? Cavalere, vorbește mai tare că eu sunt cam fudul de o ureche și n-aud bine. Cu plăcere. Contele Almaviva, care locuia în centrul orașului, mai încet, te rog, mai încet. s-a mutat azi dimineață.
cum eu am aflat că domnul conte Nu așa tare, pentru Dumnezeu. se găsește în oraș și cum tot eu sunt acela care posedă scrisoarea senorii Rozina către conte... Cum? I-a scris Rozina și dumneata? Ai această scrisoare? Da. Dar te rog, înțelegi odată, vorbește mai încet. Mi-a spus că sunteți cam tare de urechi. De una, domnule, nu De de una? amândouă. Don Alonso, te rog să mă ierți dacă te-am primit cam bănuitor, dar sunt înconjurat de peste tot numai de spioni și de intriganți. Și apoi, nu te supăra, vârsta și înfățișarea dumitale nu mi inspirau încredere. Oh. Ai scrisoarea la dumneata? Da, sigur. Dar sunteți sigur că nu trage nimeni cu urechea? Toți servitorii mei sunt bolnavi în pat și Rozina s-a închis în camera ei. Ca precauțiune, stai să mă duc să încui ușa, să nu dea cumva peste noi. Da, perfect, foarte bine faceți. M-am băgat sigur în capcană. Dacă nu-i dau doctorului scrisoare, o să vadă că l-am mințit. Și atunci strict tot ce-am făcut. Da, cum să fac să afle și Rozina acest lucru? Că altfel iese o încurcătură. M-am uitat pe gaura cheie și am văzut că Rozina citea scrisoarea primită de la vărul ei, ofițerul. Sunt precaut. Înainte de a-i o da, am citit-o. Nu mă las eu dus cu una cu două. Va să zic că nu ne aude și nu ne vede nimeni. Absolut nimeni. Atunci, poftiți scrisoarea pe care senora a trimis-o contelui. Adevărat, e scrisul ei. Ce perfidie. Ia să vedem ce-i scrie. De când mi-ai destăinuit numele și sentimentele dumitale, nu mai încape nicio îndoială că ea trebuie să o conte. Vă rog, de data asta vă rog eu să vorbiți mai încet. Da, ai dreptate. Domn Basil m-a însărcinat să vă spun că totul e gata pentru mâine. Și dacă senora o să se opună... O să se opună cu siguranță. Atunci planul e ăsta. Îi arătăm propria ei scrisoare și spunem că o avem de la o femeie căreia contele i-a predat-o. Vă dați seama că atunci rușinea, ca și necazul că a fost trădată de conte, au să o facă să accepte căsătoria cu dumneavoastră. Admirabil. Înțeleg acum. Pui în mișcare calomnia. Prietene, nu mai am nicio îndoială că vii din partea lui domn Bazil. Dar ca să nu pară că ne-am înțeles între noi, n-ar fi mai bine să te cunoască de acum? Da, vedeți, asta era și părerea lui domn Bazil, dar nu știu dacă acum am timp, că mai trebuie să mă mai duc și la alte lecții. Nu, te rog din tot sufletul, fă-mi serviciul ăsta. Am să-i spun că vii din partea lui domn Bazil să-i ții locul. Cu ocazia asta poți chiar să-i dai o lecție de muzică. Ce nu fac eu pentru dumneavoastră? Vă atrag însă atenția că toate poveștile astea cu așa zici profesori sunt trucuri de comedie răsuflată și ar putea să-i dea de bănuit. No, imposibil. Când te recomand eu, nu mai vorbesc de înfățișarea dumitale, că pară mai degrabă curtezan, dechizat. Socotiți că felul în care mă prezint mă ajută la înșelătoria asta? Nici ghicitorul cel mai perspicace nu te-ar dibui. Să nu cumva să-i spuneți vreun cuvânt despre scrisoare. Nu se poate? Înainte de clipa convenită, n-ar mai avea pe urmă niciun efect. Mie nu e nevoie să-mi spui un lucru de 2 ori. Mă duc să-i vorbesc ca să o decizi să vie. Da. Numai de nu mă recunoaște de cum intre și de emoții să mă dea de gol. Nu vreau să mai aud vorbindu-se de muzică. Nu, muzica o să te liniștească. Ascultă-mă pe mine. Don Alonso e și elevul și prietenul lui domn Bazil. L-a propus chiar ca martor pentru cununia noastră. Cât privește cununia, poți să ții gândul. Și apoi de cântat n-ar de mie seara asta. Unde e noul maestru ca să-i fac și lui vânt? Ce ai? Don Alonso, iar i s-a făcut rău. Nu mi s-a făcut rău, dar întorcându-mă brusc... V-a scrintit piciorul. Da, mi-a scântit piciorul. V-a scrintit piciorul. Mi-a dat seama numai decât. Un fotoliu. Mă duc dincolo să aduc repede un fotoliu. Rozina mea. Ce imprudență. Am să spun o mulțime de lucruri. N-ai să poți, o să stea tot timpul pe capul nostru. O să vie și Figaro să ne ajute. Uite, micuțo, un fotoliu comod. Așa stă aici. Domnule student, nu văd cum o să poată lua astă seară lecții. Mai bine să o lăsăm pe altă dată. Parcă ne-a mai trecut puțin durerea. Domnule Bartolo, mi se pare că azi am fost nedreaptă cu dumneata. Știam eu că o să ai remușcări, inimioara mea.
Dar după o scrântitură ca asta, nu vreau să ți se impună nici cea mai mică sforțare. Să renunțăm, don Alonso. Nu, dacă mă împiedic să-ți dovedesc părerea mea de rău luând lecția de muzică, înseamnă că nu vrei să-mi dai prilejul să-mi răscumpăr greșeala. Domnule doctor, ar fi bine să nu o contraziceți. Cum dorești, iubita mea. Și ca să vezi cât de mult țiu să nu te supăr, uite, am să stau și eu cu voi aici tot timpul lecției. Nu, domnule doctor, nu pot să-ți cer un sacrificiu atât de mare. Știu foarte bine că pentru dumneata muzica n-are niciun farmec. Tot sigur că astă seară o să mă încânte. Ce doriți să cântați, Senora? Ceva din precauțiune zadarnică. Iar precauțiune zadarnică? Da, e ultima noutate a zilei. Poftiți, eu trec la pian și să începem. Cred că am ațipit puțin în timpul acestei bucăți delicioase. Ei, ce să fac? Am atâția pacienți, toată ziua alerg încolo și încoace. Senora, ați interpretat cu multă înțelegere bucata. Meritul revine în întregime maestrului meu. Dragă don Alonso, i-am spus asta și lui Bazil de nu știu câte ori. De ce nu învață lucruri mai vesele, mai săltărețe? Un cântec așa, ca pe vremea mea. Ceva cam așa. Vrei tu, Rozinetă, să-ți fac o omletă? Și aici trebuia cuzinetă, dar eu am pus, știi, ca să rimeze cu... Domnul Figaro. La dispoziția dumneavoastră. Hai, domnule bărbier, vino mai aproape. Ce, n-ai curaj? Sau ai venit să mai pui niște lipitori, ceva cataplasme, niscai clistire? Domnul doctor s-a putut convinge că fără să mai vorbim despre îngrijirile zilnice, zelul meu nu așteaptă decât să-i se poruncească. Sigur. Datorită zelului dumitale, unul din servitori îmi cască și îmi doarme de-am picioarele, iar celălalt strănută toată ziua de-i sar creierii din loc. Să n-aveți nicio grijă. Leacurile pe care vi le-am dat azi nu le trec la socoteală. Asta ar fi culmea, obrăznicii, să mi le pui și la socoteală. Mai bine mi-ai plăti odată cei 100 de scuzi pe care mi datorez. Cum? Cu dobânda lor, bineînțeles. Cum puneți la îndoială cinstea mea? Recunosc și azi că vă datorez 100 de scuzi și mai degrabă vă rămân dator toată viața decât să neg o singură clipă cu lucrul acesta. Bine. Lasă asta deocamdată și spune-mi, i-au plăcut fetiții tale bomboanele? Care bomboane? Alea pe care le-ai dus azi dimineață învelite într-un cornet dintr-o hârtie de scrisoare. Să mă ia dragul. Da, cred că n-ai uitat să-i spui că sunt din partea mea, cum te rugasem, domnule Figaro.
Bomboanele de azi dimineață, da! Mai ce zăpăciți sunt, uitasem cu totul. Au fost foarte bune, seniora, delicioase. Foarte bună, senora, delicioase. Poate că ți-aduce aminte. Și acum, ia spune-mi, pentru ce ai venit? Ai cumva să dai o scrisoare? Urgent, chiar astă seară? Hai, poate deranjează prezența mea. Nu doresc să mă retrag? Din contră, domnule doctor, trebuie neapărat să fiți de față, fiindcă am venit să vă arăt, ca de obicei. Treci mai târziu, acum n-am. Mai târziu n-am eu timp. Și o să rămâneți nebărbierit. Nu binevoiește domnul să treacă în camera dumisale? Nu! Domnul nu binevoiește. Atunci? În definitiv, de ce nu mai arate chiar aici? Aici? Frumoase maniere. Mâine, poimine o să găsești de cuvință să te razi în camera mea, mai știi? Nu te supăra. Iartă-mă, dar trebuie să-ți termin lecția de muzică și nu vreau să renunț la plăcerea de a te asculta. Ei, băieți, veniți încoace. Tinerelule, istețule, ligheanu, apa, tot ce trebuie pentru ras. Da, mai strigi. În urma tratamentului limitare a trebuit să-i trimit la culcare. Atunci n-am încotro, am să aduc eu din odaia dumneavoastră tot ce este necesar. Pofti încheiere. Da. Sau, na, lasă. Mai bine mă duc singur. Don Alonso, da. Fii cu ochii pe ei. N-aveți nicio grijă. Rosina! Ce ocazie am pierdut. Printre chei trebuia să fie și cea de la oblonul cu gratii. Da? Cea mai nouă din toate, ai fi recunoscut-o imediat. M-am răzgândit. E mai bine să nu lipsesc de aici. Poftim cheile, Figaro. Du-te, dumneata, dar vezi să nu te împingă păcatul să șterperești ceva. Se poate? Într-o clipă m-am și întors. Don Alonso, Figaro e ticălosul care a adus contelui scrisoare. Dar pe mine nu mă trage el pe sfoară. Credea că o să-l las singur cu Rosina. Dar eu unde eram? Frumos, vă stă să tot vorbiți pe șoptite, ca să n-aud eu. Ce-a fost asta? Aoleu! Ei, să știi că nemernicul mi-a spart pe scări tot ce avea mai de preț în trusă. Mă duc fuga să văd dacă o mai fi rămas ceva între. Rosina! Rosina! Rosina, n-avem timp de pierdut. Astă seară trebuie să-mi acorzi o întâlnire. Altfel nu te poți smulge din lanțurile în care ești gata să cazi. Lindor, dragul meu. Am să intru diseară prin balcon. În ce privește scrisoarea pe care mi-ai trimis-o azi dimineață... Poftim, tocmai când să spun ce e mai important vine doctorul. Tot! Ce, eu sunt de vină? Țineți scara într-o beznă și bagă omul degetele în ochi. M-am agățat de o cheie și am alunecat. N-am mai auzit una ca asta. Să aluneci din pricina unei chei. Nici eu n-aș fi crezut și uite că s-a putut. Domnule doctor, nu vreau să vă văd supărat. Plătesc eu tot ce s-a spart. Se adaugă la datorie. Dar sunt foarte grăbit și vă rog să luați loc să vă bărbieresc. Unde să stau? În fotoliul ăsta. Așa. E foarte bine. Să încep să vă săpunesc. Uite cine vine, domn Bazil. Acu. Am dat de dracu. Bine că ai venit, domn Bazil. Te-ai făcut sănătos, careva să zică. Don Alonso mă băgase la idei. Chiar vreau să trec pe la dumneata să te văd. Don Alonso? Care e Don Alonso? Da, Don Alonso. Ce faci, Figaro? Îmi pasă să pun în gură? Dacă nu mai stați la un loc, vă rog, țineți de curea să trag briciu. E și acum să nu mai vorbiți că o să vă tai. Domn Bazil, după cum mi-ați spus, am făcut eu lecția de muzică în locul dumneavoastră. Lecția de muzică? Alonso? Vă rog să nu-i vorbiți, domnului doctor, cât timp îl bărbieresc. Domnule Figaro, dă-mi voie, te rog, să spun ceva domnului doctor Bartol. Poftiți, dar repede. Spuneți-i lui domn Bazil că noi doi suntem înțeleși, să nu ne dea de gol, să confirme tot ce spun eu. Mă, ați terminat, domnule doctor, sau nu? O clipă, se mai spun ceva lui domn Bazil și gata. Domn Bazil, ești bun? Vino mai aproape. Da. În interesul afacerii noastre trebuie să aprob tot ce spune Alonso. E omul meu și lucrează pentru mine. Așa, atunci am înțeles. Eu venisem să spun altceva. Contele s-a mutat. Știu tot. Știi tot? De unde știi? E prea lung să-ți explic acum. Atât pot să spun. Nu te amesteca. Vă rog, iar lăsați-mă să-mi fac meseria, așa nu mai isprăvesc niciodată. Stai, Figaro, numai un cuvânt să mai întreb. Ei, domn Bazil, ce cu notarul? Ai aranjat? Aveți tot timpul să vorbiți de notar după ce termin eu cu rasul. Acum stați liniștit, domnule doctor. Domnule Figaro. Dacă nu mă lăsați în pace, am să înciopârțesc rău de tot. Întrerupe-te, rog, un moment, să-i spun ceva domnului doctor. Poftiți, dar vă rog foarte scurt. Domnule doctor, nu înțelegeți că strigați totul.
dacă cereți explicațiile astea cu notarul în fața senorii. Ai dreptate. Nu mai întreb nimic în chestiunea noastră. Dar măcar de politețe trebuie să-i mai spun un cuvânt. Domn Bazil, cum s-a întâmplat că te-ai îmbolnăvit așa deodată? Nebunesc, nu mai înțeleg nimic. Domnul doctor te întreabă ce cauți aici în halul ăsta de bolnav. Ești galben ca un mort, Don Bazil. Domn Bazil, am să vă spun un cuvânt. Să trecem, vă rog, mai deoparte. Luați punga asta și atunci o să înțelegeți totul. Așa, da. Acum încep să mă lămuresc. Sigur că da, aveți dreptate. Du-te și te culcă, domn Bazil, arăți foarte rău și ne sperii pe toți. Da, are febră mare, îi simt dogoarea până aici. Du-te și te culcă, domn Bazil. De ce te-ai sculat din pat, Don Bazil? Dacă e ceva molipsitor, du-te și te culcă. Pe cuvântul meu că au dreptate, domn Bazil. Du-te și te culcă. Va să zic că să mă duc să mă culc. Da, du-te și te Bine, domnilor, prea sunteți toți de acord. Nu-mi rămâne decât să mă supun. Pe mâine, dacă ai să te simți mai bine. Domn Bazil, trec eu pe la dumneata mâine dimineață, de vreme. Bună seara, Don Bazil. Mă ia dracu dacă mai înțeleg ceva. Dacă n-ar fi punga asta. Bună seara, domn Bazil. Bine, mă duc. Bună seara. Bună seara. Încă puțin și sunt gata, domnule doctor. Senora, înainte de a încheia lecția de azi, aș vrea să vă mai dau câteva sfaturi în legătură cu arta muzicală. Ce faci, fiică om? Îmi dai cum să pun chiaroii de la început, mi-ai băgat cămânc în ochi. Nu mai văd nimic. Ce vă tot vă uitați, domnule doctor? Ce vreți să vedeți? Aici e lecție de dans? Nu, e lecție de muzică, așa că... Rozina, avem cheia oblonului cu zăbrele. Prin urmare, suntem înțeleși. La miezul nopții intru pe balcon. Și trebuie să-ți mai spun ceva foarte important. Ca să viu aici, după cum vezi, m-am travestit. Dar degeaba m-am travestit, fiindcă atunci când am intrat... Așa, degeaba te-ai travestit, Ce? am auzit tot. Ce? Nu susur. Domnule doctor, stați, ați rămas cu săpunul pe obraz. Lasă-mă, ticălosule, de să punem iar de mie acum. Du-te la o parte. Frumos, seniora, foarte frumos. Sub ochii mei, în fața mea, ce îndrăzneală. Ce v-a apucat, domnule doctor? Și mă mai întreb ce m-a apucat? Domnule Bartolo, când vă văd cum strigați, nu mă mai mir că Senora nu vrea să fie soția dumneavoastră. Niciodată. Inima și mâna mea vor aparține numai aceluia care mă va smulge din închisoarea asta oribilă. Nu mai am ce căuta aici. Veți, mă năbuși de foc. Ce vreți, domnule doctor? E foarte greu ca o femeie tânără... Sigur, degeaba vă supărați, că n-aveți dreptate. Ce? Când îi prind asupra faptului, tu să taci din gură, bărbier blestemat. Îmi vine să-ți... Plec, e nebun. Și eu plec, pe onoarea mea că e nebun. Nebun de legat, da. Haide. Așa, nebun, s-a dus cu toți. Auzi, sunt nebun, corupători infami. Eu sunt nebun. I-am văzut cu ochii mei cum văd masa asta și ei susțin cu neobrăzare că n-am văzut ce-am văzut. Numai Bazil ar putea să mă lămurească. Să trimis să-l cheme. Hei, servitor, veniți încoa! Na, am uitat că nu mai am pe nimeni. Poate s-a îndurat vreun veciniu, oricine o fi. N-are importanță. Hei, veniți! Cineva, veniți! Stăi degeaba. Nu vine nimeni. Cum să nu-ți pierzi mințile? Cum să n-ajungi de bun de-a binele? Doctorul Bartolo, zăpăcit de urzeala de încurcături din care nu se mai poate descurca, l-a adus la el acasă pe domn Bazil ca să se consulte împreună. E aproape miezul nopții și doctorul Bartolo n-a obosit încă să-l tot descoase pe domn Bazil, insistând mereu asupra acelorași întrebări. Nu-mi vine să cred că nu-l cunoști pe Alonso. Ei, poți să mă întreb și de 100 de ori și tot asta am să-ți răspund. Nu-l cunosc. Faptul că ți-a dat scrisoarea Rozinii înseamnă că le-a trimis din partea contelui, deși, judecând după greutatea pungii pe care mi-a dat-o, s-ar putea să fi fost chiar contele în persoană. Nu cred. Ce, așa arată contele? Dar fiindcă veni vorba de pungă, cum se face că ai primit-o? Ce era să fac?
Toți păreați înțeleși și mă trimiteați mereu să mă culc, așa că eu până la urmă n-am mai priceput nimic. Un singur lucru era clar, punga cu galben și apoi vorba aceea, ce-i mână... Ai dreptate, nu-i minciună. Dar acum să te întreb și eu, ce ai de gând să faci? Fiindcă principalul nu e să ai un lucru, trebuie să te și poți bucura de el. Și asta se aplică în toate domeniile. Să te căsătorești cu o femeie care nu te iubește înseamnă să te expui la multe. Eu unul n-aș lua-o cu sila. Te privește. Eu prefer să-i pară rău ei că m-a luat decât mie că am scăpat. Atunci ce mai încoace și încolo? Însoară-te, doctore, însoară-te. Asta am să și fac. Și chiar în noaptea asta. Bine, dar nu uita sfatul meu. Când vorbești cu ea, calomniază-ți rivalii. Calomniază-i pe toți. Fără calomnii nu izbutești. Ai dreptate. Dar scrisoarea Rozinii pe care mi-a predat-o Alonso mi-a dat o idee grozavă. Atunci rămânem înțeleși. Ne întâlnim cu toți aici la 4 dimineața. De ce nu mai devreme? Imposibil. Notarul e ocupat cu altă căsătorie noaptea asta. Ce căsătorie? Figaro își mărită nepoata. Nepoată? N-are nicio nepoată. Așa i s-a spus notarului. Curios. Încă o căsătorie tot în noaptea asta și cu o nepoată a lui Figaro. E cam suspect. Să știi că iar s-a pus la cale ceva. Du-te la notar și vino chiar acum cu el aici. Pe vremea asta nu vezi cum plouă afară? În sfârșit o să o fac și pe asta. Nu pot să te refuz. Uite, domn Bazil, cheia de la intrare. Afară de dumneata și de notar, nimeni nu o să mai intre aici noaptea asta. Acum m-am învățat minte. Foarte bine, cu măsurile astea de precauție mergi la sigur. Cu cine vorbeai la ora asta târzie, domn Bartolo? Eu? Cu nimeni. Ți s-a părut. Dar dumneata, Rozina, de ce nu te-ai culcat încă? Vremea asta îngrozitoare mă enervează. Așa? Foarte bine, că și eu voiam tocmai să-ți mai vorbesc. Acum, la miezul nopții? Da. Nu mai chinui destul toată ziua de azi? O să vorbim mâine. Numai un moment. Vreau să-ți arăt ceva. Cunoști scrisoarea asta? Doamne Dumnezeule! Rozina, nu mă gândesc să-ți fac morală. La vârsta de vitale oricine poate să greșească. Dar eu îți sunt prieten, crede-mă. M-am săturat. Scrisoarea asta pe care ai scris-o contului Almaviva. Contele Almaviva? Da, contului Almaviva. Și acest conte e o canali. Fiindcă imediat ce a primit-o, s-a lăudat și a dat-o unei femei cu care trăiește, tocmai ca să-i arate cât de mult o iubește. Iar femeia, ca să înlăture o rivală atât de primejdioasă ca dumneata, a dat toată urzeala pe față și mi-a adus scrisoarea. Contele Almaviva. Înțeleg că îți vine greu să crezi într-o infamie atât de mare, dar lipsa de experiență face femeile să fie încrezătoare și naive. Mă cutremur gândindu-mă că acest complot mârșav a fost pus la cale de Almaviva, de Figaro și de acel Alonso, sau mai știu eu cum îl cheamă, care nu e decât o unealtă mâna contului și nu urmărea altceva decât să te atragă într-o cursă. E îngrozitor, dar cum Lindor să fie capabil de asta? Va să zic că Lindor îl cheamă. Cum? El le făcea toate pentru contele Almaviva? Pentru un altul? Dar ce nemernic! Am să pedepsesc și chiar foarte repede. Domnule Bartolo, doreai să mă iei de soție. Cunoști prea bine sentimentele mele. Dacă le-ai mai păstrat, sunt adumitale. Admirabil. Notarul o să vie aici chiar în noaptea asta. Dar încă nu știi totul. Acum nu mai are niciun sens să tac. Doamne, ce umilință! Află că peste puțin timp perfidul de Lindor o să intre pe fereastra asta zăbrălită, a cărui cheii ți-au sustras-o. Așa e, copila mea, cheia asta lipsește. Auzi, criminali, ce îndrăzneală. Dar nu te mai las singură. Și dacă vin înarmați? Așa, ai dreptate. N-aș mai avea cum să mă răzbun. Urcă-te sus la Marcelina, închide-te în odaia ei și în timpul ăsta eu mă duc să vestesc judecătorul ca să-i prindă și să-i aresteze. Te asigur că dragostea mea o să te despăgubească de toate umilirile pe care le-ai suferit. Ai să poți să-mi ierți vreodată greșeala. Du-te sus, ascunde-te la Marcelina. Eu fug să aduc autoritățile. Cât sunt de nenorocită. Parcă dragostea doctorului mă poate despăgubi. Nu mă mai duc la Marcelina. Rămân aici. Vreau să-l văd când o să intre pe fereastră și o să dau ochii cu mine. Și ce figură nobilă și atrăgătoare avea.
Ce voce drăgăstoasă! Când colo el nu e decât un alt josnic a unui corupător. Nenorocita de mine! Doamne, deschide cineva oblonul ferestrei! E frică! Fug! Sunt udloarcă. Frumoasă vreme pentru aventuri. Cum vi se pare, monseniore, noaptea astea cu ploaie torențială, cu tunete și fulgere? Superbă pentru un îndrăgostit. Pentru mine nu prea e. Dacă ne surprinde cineva aici. Ce ți-e frică? Ești cu mine. Singura mea teamă e că n-am să o pot convinge pe Rozina să plecăm imediat împreună. Nu uitați că aveți de partea dumneavoastră 3 sentimente hotărătoare pentru o femeie: dragostea, ura și frica. Cum să-i spun dintr-o dată că notarul ne așteaptă la tine acasă ca să ne cununi? Nu o să găsească planul meu prea îndrăzneț și pe mine prea cutezător? Dacă o să vă spună că sunteți îndrăsneți, o să-i răspundeți că ea e crudă. Femeilor le place să li se spună că sunt crude. Și dacă dragostea ei așa cum vi-o doriți, o să-i destenuiți cine sunteți și atunci nu o să se mai îndoiască de iubirea dumneavoastră. Începusem să mă reliniștesc, că nu mai veniți. Ce plină de farmec e pentru mine această neliniște prin care ai trecut, Senora. N-aș vrea să crezi că profit de situația grea în care te afli aici, la tutorile dumitale, ca să-ți propun să fii soția unui biet nenorocit ca mine, fără nume, fără rang și fără avere. Ce importanță au numele, rangul și averea? Astea nu sunt decât jocuri ale întâmplării. Odată ce mă încredințezi că ai intenții curate... Rozina, dă-mi voie să cad în genunchi în fața dumitale. Te ador. Mă ador, nu? Destul, nenorocitule! Îndrăznești să profanezi un sentiment atât de curat ca dragostea. Dar acum nu mai ești primejdios pentru mine. Așteptam cuvântul ăsta ca să te pot urâ. Dar mai înainte de a te lăsa pradele mușcărilor, află că te-am iubit și că mă socoteam fericită să împart cu tine viața ta grea. Eram gata să părăsesc totul ca să te urmez, Lindor. Dar felul ticălos în care mi-ai înșelat buna mea credință, ca și nemernicia acelui conte Almaviva, căruia vroiai să mă vinzi, a făcut să-mi cadă vălul de pe ochi. Cunoști scrisoarea asta? Nu ți-a dat-o doctorul? Da, și sunt recunoscătoare. De la mine oare? Eu i-am dat-o. M-am slujit de scrisoare ca să-i câștig încrederea, dar n-am mai putut găsi o clipă ca să-ți dau de veste. Așadar, e adevărat că mă iubești, Rozina mea. Ce fericit sunt. Acum nu mai am de ce să mă mai ascund de tine. Fericitul pe care îl vezi acum la picioarele tale nu e Lindor, e contele Almaviva, nebun de îndrăgostit, care te caută în zadar de 6 luni de zile. Dragul meu, cum? Tu ești contele Almaviva? Da. Voi, mi se face rău de emoție? Figaro, i s-a făcut rău. N-aveți nicio grijă, monsignore, n-aveți nicio grijă. Bucuria nu are niciodată urmări supărătoare. Uitați-vă, și revine, și revine. Ah, Lindor, ah, domnule conte, cât sunt de vinovată. Eram hotărâtă să mă căsătoresc chiar în noaptea asta cu tutorele meu. Și să te urăsc toată viața. Monseniore, mi-a luat cineva scara. Din vina mea, Bartolo m-a înșelat. Eu am trădat tot planul. Știe că ești aici, acum o să vină cu justiția. Cu justiția? Acum când știu că mă iubești, Rozina, nu mi-e frică de nimic pe lume. Hai să fii soția mea, dar mai întâi vreau să-l pedepsesc. Nu, te rog, iartă-l, dragul meu. Mi-e inima atât de plină de fericire că nu mai încap întrânsa gânduri de răzbunare. Signore, iată și notarul nostru cu domn Bazil. Îmi pare bine că te văd, domn Bazil. Iar nu mai înțeleg nimic. Cine sunt viitorii soți? Aceiași pe care urma să-i cununați în noaptea asta acasă la Figaro. Da. Așadar, am onoarea să stau în fața excelenței sale, domnul conte Almaviva. Exact. Da. Eu am aici 2 contracte de căsătorie, monseniore. Să nu iasă vreo încurcătură. Unul e al dumneavoastră și celălalt al doctorului Bartolo cu domnișoara... Oh, ce curios! Tot Rozina o cheamă și pe a doua mireasă. Probabil că sunt 2 surori care au același nume. Da, probabil. Până una alta, domnule notar, noi să semnăm contractul nostru. Domn Bazil o să binevoiască să ne slujească de-al 2-lea martor. Nu-i așa, domn Bazil, că nu ne refuzi? Excelență, eu nu mai înțeleg nimic.
Ia punga asta și iar ai să înțelegi. Semnează și termină. Vedeți că eu, când mi-am dat odată cuvântul, ca să revin asupra lui, trebuie să am motive temeinice, argumente grele, dar acum le am și semnez. Domnule Conte, vă felicit pentru căsătoria contractată și vă urez noroc. Acum vă puteți săruta cu soția dumneavoastră. Mulțumesc. Rozina! Ce faci? Te săruți cu acest om? Domnule judecător, arestați pe toți. Pe unul dintre ei l-am și prins de guleri ca să nu scape. Ce ai nebunit să mă iei de guleri? Sunt notarul dumitale. E notarul dumitale, doctore, ți arde de glumă? Pe ăsta, pe Figaro, îl cunosc. Și îl întreb în calitate de judecător ce caută la o oră atât de târzie de noapte într-o casă străină. Fac parte din suita excelenții sale, Monseniorul Conte Almaviva. Pe atunci nu sunteți hoți? Domnule Conte, în casa mea rangul dumneavoastră n-are nicio putere. Vă rog deci să vă retrageți. Ai dreptate, rangul meu nu are aici niciun amestec. Recunosc că acum nu contează decât preferința pe care Senora mi-a acordat-o devenind de bunăvoie soție. Rozina, ce vrea să spună domnul Conte? Spune adevărul și nu văd de ce te miri. N-am promis că noaptea asta mă răzbun pe un înșelător? Iată că m-am răzbunat. Vezi, doctore, când îți spuneam eu că e chiar contele în persoană. Dar căsătoria nu e valabilă fiindcă lipsesc martorii. Ba să avem iertare, căsătoria e în perfectă ordine, deoarece am fost asistat de doi martori, de Figaro și de domn Bazil. Cum, Bazil? Ai semnat și dumneata? Ce să fac, doctore? Are contele asta niște argumente irezistibile. Bine, dar domnișoara e minor. S-a emancipat adineauri prin căsătorie. Rozina e acum soția mea și poartă împreună cu mine titlul meu. Mai poate cineva să mă ia de sub protecția mea? E pupirea mea și nu o dau din mână. Nu mai e sub tutela dumitare, domnule doctor. Acum e sub autoritatea legilor. Și domnul judecător pe care chiar dumneata l-ai adus o va ocroti dacă încerci să faci uz de violență. Și dumneavoastră, magistrații, sunteți sprijinitorii celor asupriți. E adevărat, domnule judecător? Așa e. Mai ales când constat că această căsătorie s-a făcut cu respectul tuturor formelor legale. Mă întreb însă dacă opunerea doctorului nu urmărește cumva ca el să nu dea socoteala de felul cum a administrat bunurile pupilei lui. Să-și dea consimțământul și nu-i mai cerem nimic. Afară de chitanța ai mai de 100 de scuzi. Să nu ne pierdem capul. Toți erau împotriva mea. Și eu m-am băgat ca un prost într-un viespar. Asta e viespar, doctore. Fă și dumneata o socoteală. Ai pierdut mireasa, dar ai rămas cu bani. Iar lasă-mă, domn Bazil, dumneata nu te gândești decât la bani și iar la bani. Mie puțin îmi pasă de ei. Dacă am rămas cu bani, cu atât mai bine. Dar nu din cauza asta sunt de acord. Monseniore, ăștia doi, domn Bartolo și domn Bazil, parcă ar fi frați gemeni. Domnilor, eu nu mai înțeleg nimic. Nu sunt două domnișoare care poartă același nume? Nu, domnule notar, nu sunt decât una singură. Și eu, care le-am luat scara, ca nu cumva să le deranjeze cineva cununia. Ce să fac? Am pierdut partida, fiindcă n-am fost destul de precaut. Ba, precaut ai fost și chiar mai mult decât trebuia. Dar când tinerețea și dragostea se învoiesc să înșele un bătrân care vrea să le pună piedici, totul apare până la urmă ca o precauțiune zadarnică. În Sevilla, toată lumea îl cunoaște pe barbierul ce cu sfatul și cu mâna este gata. Ori și când trubadur netrecut, bărbier priceput, farmacist, strălucit și chirurg exclusiv, prieten bun tuturor, el le dă ajutor și servește pe toți ori și când. În Sevilla, toată lumea îl cunoaște pe bărbierul ce cu sfatul și cu mâna este gata. Ați ascultat Bărbierul din Sevilla, adaptare radiofonică după piesa lui Beaumarchais. Înregistrare realizată în anul 1952. Distribuția a fost următoarea: Contele Almaviva, Aurel Munteanu; Bartolo, G. Timică, artist al poporului; Rozina, Cela Tănăsescu; Figaro, Ion Lucian, artist emerit; Don Bazil, George Groner, artist emerit; Istețul, Nae Roman, artist emerit; un notar, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; un alcade, Mircea Constantinescu, artist emerit. În alte roluri, Liliana Mihailescu, Mari Teodorescu, Lucica Zorini, Teli Barbu, Radu Zaharescu,
Trio Grigoriu, Ștefan Bănică, Constantin Păsculescu. Crainicu Sorin Balaban. Regia muzicală Paul Urmuzescu. La ghitară Adrian Ionescu. Regia tehnică inginer Lucian Ionescu. Regia de studio Rodica Bobescu. Regia artistică Mihai Zira, maestru emerit al artei.